vă rog frumos să veniți în scenă. Înainte de a începe festivitatea de premiere, vreau să îi rog pe toți absolvenții noștri ca după ce vă primiți premiile, să rămâneți în sală sau mai avem locul la balcon, veți fi încă o dată invitați la finalul festivităților pe scenă. Deci vreau să rămâneți până la final când vor fi premiați toți colegii voștri. Vreau să-l felicităm pe șeful promoției 2012-2016. Este vorba de Adrian Popa, clasa a 12-a. Dragi colegi și părinți, stimați profesori, onorați asistenți. Nu am să mă stăruiesc printr-un tur de forță memorativ să aduc frumusețea anilor de liceu în amintirea colectivă, pentru că experiențele inerente acestei perioade pot cu greu fi supuse unor pretenții rezumative. Poate și fiindcă anii de liceu sunt într-o prea mică măsură ani ai certitudinilor, nu știu cui să încep ai măsuri. Un astfel de discurs este, de obicei, prilegiul exacerbării unui conflict de status. Sunt coleg, fiu sau discipol. Neliniște care, în fond, se adaugă fetei examenelor și ultimelor curseuri ale crizei originalității juvenile, într-o definiție a adolescentismului din anii de liceu terminat. Adesea, însă, vârfurile triunghiului elev, părinte, profesor au acționat divergent în contextul acestui conflict. Dacă elevii s-au ghidat mai degrabă după epicureicul carpe diem, celelalte părți au încercat să ne facă dovada onorabilului est modus in rebus. Abia peste câțiva ani, când triunghiul va fi dezmembrat și reconstruit de viitorii studenți, vom constata, probabil, cum cele două tendințe se reflectă mai echilibrat în personalitățile noastre, expresia maturizării, iar vârsta și etosul liceului vor fi pe deplin acceptate. Tot atunci, se va putea observa mai bine cum, prin eforturile conjugate ale tuturor celor prezenți, pasajul de 4 ani a transformat reprezentarea grafică a evoluției noastre dintr-o sinusoidă într-o linie dreaptă orientată ascendent. Totuși, menționând acum acești 4 ani, nu sunt mai puțin surprins decât dumneavoastră să constat că adevărata sfântă a recunoștinței liceanului ar trebui să fie timpul. Mulțumesc! Stimați profesori și părinți, dragi colegi, suntem onorați să primim acest simbol al liceului nostru de la colegii mai mari de clasa 12-a. Vă dorim mult succes și să ajungeți să vă îndepliniți toate visurile oriunde vă veți afla. Ați fost și veți rămâne un exemplu pentru noi. Felicităm și noi și le mulțumim pentru anii aceștia minunați pe care am petrecut împreună. Acum vine rândul clasei a 12-a, care mi-ar vrea să-i mulțumesc pentru unii dintre cei mai speciali ani în cariera mea de profesor. Și, ca om, aș vrea să-i felicit pe toate lucrurile frumoase, rezultatele deosebite la învățătură, pentru rezultatele deosebite la Olimpiadă, chiar dacă uneori nu au fost neapărat la științe și au fost și în domeniul umanistice, au dovedit încă o dată că sunt niște oameni
foarte bun în orice domeniu. Le doresc lor, părinților, tuturor fraților care le-au ajutat, să se împlinească frumos, să fie sănătoși, să ia cu foarte bine bacalaureatul și să se întoarcă cu dragoste și cu recunoștință în aceste locuri. Îi felicit și acum să invit în ordinea rezultatelor la opțiunile anul acesta să-și ia diplomele. Mai am împărțit anumite lucruri, dar la ultimul globose. Să nu ziceți că nu am dat cea primșeală. Premiul întâi, Ana Seculiu, și are și un premiu special de la doamna Seculiu. Premiul 2, două eleve, Maria Bărsan și Alexandru. Premiul 3, Ana Dimose. Și acum urmează un șir de mențiuni în ordinea mea. Gabriela Călinescu, care are și un premiu de la doamna Pop, Iulia, pentru reușite lingvistice, felicitări. Andrei Chirică, felicitări. Cristina Zoarea. Ana Paraschis, este doar să respectă ordinea. Cristian Gineanu. Denisa Ștefancu. Miruna Pămânescu. Andra Eftene. Alexandra Genebovu și noi am lucrat la Dumnezeu Căsnicii. O să le dau de fapt. Mai e de fericită, să vă dau. Mini, drăguci, că e așa cum îi place ei. Beatriz, că nu i-am spus niciodată, Beatriz. Iana Ziu, Paelisa, Diana, Răbăcu, Grigore Popescu, care nu știe ce face să se răbăc. Ștefan Vieți. Hai pe scarul nostru, Mareș. Hai pe zonă de chestii. Vlad Petra. Hai Petra, hai. Ok. Hai. Noua Miner. Hai Miner. Vlad Popa. Ioana Sanciu.
Adrian Claudiu Covaci, ar fi bine de la Gaston. 0 la 1 sau. Dodo. Stefan, cine-i Dodo? Și Ioana Mara. Haideți și voi. Haideți mare. Încă o dată să vă fie bine.